Bună ziua, sunt doctorul Cătălin Luca. Ne aflăm la Centrul de Sănătate Ananda Clinic și o să vă prezint un alt dispozitiv pe care îl avem aici. Acum mulți ani de zile, când ne-am ridicat cum ar veni în picioare, conform unei teorii a lui Darwin, evident că toată structura noastră a început să preseze pe structurile de jos. Da? Deci coloana a devenit, vertebrele de sus presează pe cele de jos, pe bazin, pe genunchi, gambe și așa mai departe. Datorită faptului că noi devenim din ce în ce mai sedentari, aceasta duce la o slăbire a musculaturii din ființa noastră și mai ales una din cele mai văduvite sunt musculatura posturală, ca să spunem așa. Ceea ce face ca, de fapt, întregul nostru sistem osos, da, să nu mai fie ținut într-o tensiune fiziologică, într-o stare fiziologică de poziționare și astfel se creează o apăsare, o tasare, ca să spunem așa, a structurii, datorită gravitației, evident, a structurii osoase din ce în ce mai puternic. Și atunci apare foarte frecvent această patologie la nivelul coloanei vertebrale și patologia la nivelul articulației coxofemurale. Și de aici, evident, că apar dureri și multe alte probleme. Există un instrument, cum este acesta, care ne ajută foarte mult în această privință. Să inversăm această compresie care se realizează pe oasele bazinului și pe partea de jos a coloanei, să o compensăm cu o poziționare inversă, astfel încât să recalibrăm, ca să spunem așa, tensiunea dintre vertebre, de exemplu. Și acest instrument ce face? În momentul în care ne așezăm pe el, punem picioarele în partea de jos, evident, picioarele după aceea se strâng cu acest instrument și noi suntem în această poziție cu picioarele jos, capul sus. Apoi, treptat, noi începem să remodificăm centrul de greutate și ridicăm treptat pacientul, astfel încât la un moment dat el ajunge să stea, cum ar veni, ca centru de prindere picioarele și corpul lui începe să se lase din ce în ce mai mult în jos și vedeți că chiar în acest moment el este ținut de picioare, dar greutatea trupului se duce către în jos. Pe măsură ce se înclină și mai mult, atunci greutatea trupului ce face? Trage, ca să spunem așa, întreaga noastră structură și se întind, datorită greutății corporale, se întinde coloana vertebrală către de jos în sus, ca să spunem așa, către zonele toracice și cervicale și astfel, de fapt, ce se petrece? Datorită greutății corpului, acele vertebre care, datorită poziției verticale pe care o avem și sunt tasate, sunt în compresie, când repoziționăm, ce se petrece? Greutatea corpului trage, cum ar veni, de vertebre și atunci se lărgește, într-o anumită măsură, evident foarte puțin, acest spațiu intervertebral și prin această tragere, de fapt, se întind acele structuri articulare, acele structuri ligamentare și ele încep să se repoziționeze, pentru că atunci când se face compresia, datorită diverselor mișcări, uneori mișcări bruște sau căzături, se deplasează puțin inclusiv poziția anatomică a acestor vertebre. Prin această deplasare se face o compresie pe nervii medulari, din canalul medular și apar durerile cumplite. În momentul în care noi avem această compresie, inclusiv prin compresia asta excesivă, noi compresăm și discurile intervertebrale, care ele nu mai sunt hrănite. Și astfel, nici articulația, cu cartilaj, cu ligamente, cu lichidul sinovial, nici discul intervertebral nu mai se poate hrăni, pentru că gândiți-vă la modul următor. Avem un burete, da? Buretele respectiv, când el e destins, îl punem în apă, el ce face? Absoarbe apa respectivă, după care noi îl scoatem, îl stoarcem, da? Și în momentul în care noi l-am stors, se scurge apa din el, dacă îl punem strâns
în apă, el nu poate absorbi. De ce? Pentru că este strâns. Dar dacă îi dăm drumul, el absorbe apa și apoi putem să-l stoarcem din nou. Cam așa este și la nivelul coloanei noastre vertebrale sau chiar la nivelul zonei bazinului. Datorită greutății și sedentarismului nostru și chiar creșterea în greutatea noastră, se creează o compresie pe discurile intervertebrale, pe articulațiile respective de la nivelul coloanei vertebrale și coxofemorale și ea devine ca acel burete strâns care nu mai are unde să intre substanțele nutritive, să se poată face drenajul, să se hrănească cu acel lichid sinovial, să se menține perna lichidului sinovial și astfel se hrănesc din ce în ce mai puțin articulațiile, începe degenerarea articulațiilor, discurile intervertebrale degenerează și atunci vertebrele chiar apasă unele pe altele. Se apare hernierea, ruperea lor, fragilitatea lor și atunci evident că apare o întreagă patologie. În momentul în care noi repoziționăm cum ar veni coloana și datorită greutății trupului noi tragem cum ar veni de vertebre, se relaxează spațiile intervertebrale și articulare intervertebrale și atunci e ca și cum dăm drumul la burete și el începe să fie hrănit. Se hrănesc articulațiile la nivelul coloanei vertebrale, se hrănesc discurile intervertebrale și astfel se regenerează articulațiile intervertebrale dintre vertebre, se regenerează discul intervertebral, se regenerează articulația coxofemorală că nu se mai apasă pe ea, ci se conferă, cum se zice, o gură de aer și este oxigenată, hrănită și așa mai departe. Mai mult decât atât, prin tracțiunea care se realizează în sens invers, cum ar veni de jos în sus, se repoziționează vertebrele respective și atunci când revenim la poziția fiziologică în picioare, ele se reașează în poziția anatomică și acele compresii pe nervii intermedulari dispar. Și dispare durerea la nivelul coloanei vertebrale, dispare durerea care se duce pe șold, pe picior în jos, da? Deci durerile lombosciatice, durerile toracale, inclusiv durerile la nivelul coloanei vertebrale cervicale, durerile de gât, de cap și toate patologia respectivă care se prezintă la acel nivel. Și astfel, prin acest instrument atât de simplu, dar atât de eficient, noi putem să rezolvăm patologii foarte dureroase de la nivelul coloanei vertebrale. Și chiar sunt pacienți care erau propuși pentru operație pe coloană, hernie de disc, lombosciatică și așa mai departe, care folosind acest instrument, prin aceste mecanisme pe care vi le-am explicat, s-a rezolvat, s-a vindecat acea problemă de la nivelul coloanei vertebrale sau din zona bazinului, pentru că inclusiv la nivelul articulației coxofemorale, în momentul în care noi tragem, datorită greutății corpului, tragem cumva articulația coxofemorală, se reașează inclusiv capul femurului, da? Deci capul piciorului, cum ar veni, în articulația coxofemorală, se reașează, se repoziționează. Dacă era deplasat datorită greutății sau mișcărilor bruște pe care le-am făcut la un moment dat, sau știu ce alt motiv, și s-a deplasat și atunci avem această tendință să stăm strâmbi, pentru că s-a modificat uniformitatea, regularitatea articulației coxofemorale. În momentul în care noi tragem de ea, se repoziționează osul, femurul, în articulația respectivă. Noi acest aparat îl completăm inclusiv cu anumite terapii osteoarticulare, ca să le numim așa, osteoparaxie și, alte terapii care ce fac? Completează și mai mult și repoziționează oasele la nivelul întregii noastre ființe. Scapulohumerală, cervicală, toracală, lombară, sacrală, coxofemorală și așa mai departe. Deci, acest instrument ne scapă de foarte multe probleme, ne hrănește, ca să zicem așa, permite hrănirea articulațiilor și chiar a structurilor vertebrale de la nivelul coloanei vertebrale, permite vindecarea articulației coxofemorale și astfel putem să scăpăm de durere, de probleme instalate la nivelul sistemului osteoarticular.